Îți spune că ești geloasă, dar el își ascunde telefonul? Ține telefonul cu fața în jos. Nu îl lasă din mână nici măcar când merge la baie. Îl închide instant când tu te apropii. Și când întrebi ce se întâmplă sau de ce te simți exclusă, îți răspunde sec. Ești paranoică, ești geloasă. Dar să știi ceva, nu gelozia este problema, ci comportamentele care te scot din siguranță zi după zi. Când cineva devine nervos doar pentru că ai pus o întrebare, când nu există transparență, ci doar reacții agresive, nu tu ești problema. Tu simți că ceva este în neregulă și este absolut firesc să vrei să știi ce. Când într-o relație ți se cere încredere oarbă, dar nu primești claritate, ai tot dreptul să te simți neliniștită. Și dacă ajungi să te întrebi constant, oare exagerez sau chiar se întâmplă ceva, deja nu mai trăiești o relație, trăiești o stare permanentă de confuzie. Eu sunt Popescu Laura, psihoterapeut și psihosexolog, iar dacă simți că ai nevoie să lucrezi mai profund cu toate aceste trăiri, lasă-mi un mesaj în privat. Și dacă te-ai regăsit sau cunoști pe cineva care trăiește exact asta, lasă-mi un comentariu sau o distribuire. Poate exact mesajul ăsta îi pune o oglindă în față.